Iubiți frați în Hristos, spune o legendă, o poveste orientală, că undeva într-o țară îndepărtată a Asiei curge un fluviu maestos, cu ape îmbelșugate. Și țărmurile de o parte și de alta pe unde curge acest fluviu sunt un adevărat paradis pământesc. Păduri veșnică verzite, plante, flori, copaci, animale, păsări de tot felul. Dar iată că la un anumit punct, un pârâiaș cu apă otrăvită, izvorât dintr-o prăpastie întunecată, se varsă în apele fluviului și le otrăvește. Și din acest moment începe pe pământ pustiul. Nu mai crește nimic pe malurile fluviului. E jale, e tristețe, e pustiu, e moarte, e dezolare. Stăpână din acest punct este de acum moartea. Iubiți frați, această legendă este imaginea perfectă a acelei catastrofe care s-a petrecut la începutul istoriei omului, catastrofă care se numește păcatul originar sau păcatul strămoșesc. Dumnezeu la început l-a creat pe om și l-a așezat într-o stare sublimă de sfințenie, de nevinovăție. Dumnezeu a pus în el viața sa divină, harul sfințitor. A întipărit în el chipul și asemănarea sa. L-a înzestrat cu numeroase daruri preternaturale și supranaturale. Omul trăia în armonie, în prietenie, în intimitate desăvârșită cu Dumnezeu. Ceea ce exprimă foarte frumos în limbaj poetic Sfânta Scriptură când zice: Dumnezeu se plimba prin grădina Edenului la răcoarea serii. Dumnezeu trăia împreună cu omul, în prietenie. Omul era în prietenie și în armonie cu el însuși. Nu știa ce este tristețea, ce este tulburarea, remușcarea. Nu. Era în armonie cu întreaga creație, ceea ce iarăși exprimă Biblia în limbaj poetic când spune că Dumnezeu a adus la Adam toate animalele, acestea i s-au așezat la picioare și El le-a pus un nume. Dar iată că la un moment dat, un izvoraș cu apă otrăvită, un pârâiaș izvorât dintr-o prăpastie întunecată a infernului, s-a revărsat în fluviul cu 4 brațe care îi iriga paradisul pământesc și i-a otrăvit apele. Și din acest moment începe în lume pustiul, moartea, dezolarea, tristețea. De acum moartea domină totul. Iată ce s-a întâmplat când primul om a căzut în păcat. Prietenia cu Dumnezeu a dispărut. Omul fuge de Dumnezeu, se teme de Dumnezeu, se ascunde prin tufișurile paradisului. Dumnezeu îl strigă: Adame, unde ești? Și el răspunde: ți-am auzit pașii în grădină și mi-a fost frică, de aceea m-am ascuns. A dispărut armonia omului cu el însuși. Tristețea, remușcarea, tulburarea l-a cuprins. Li s-au deschis ochii
și au văzut că sunt goi și s-au rușinat. Sentiment pe care nu-l cunoscuseră înainte primii noștri părinți. S-a distrus armonia cu creația, cu natura înconjurătoare. De acum natura se revoltă împotriva omului, după cum în om patimile se revoltă împotriva rațiunii și rațiunea împotriva voinței. Și iată că pământul de acum produce spin și pălămidă, iar omul trebuie să-și găsească, să-și procure hrana în sudoarea frunții, cu trudă, până când se va întoarce din nou în țărâna din care a fost luat. E distrusă armonia cu semenul său. Bărbatul își acuză femeia. Nevasta pe care mi-ai dat-o ca să fie alături de mine, ea m-a îndemnat și am luat, am mâncat din pom. Iar femeia devine torturată, dominată de bărbat. El îți va fi stăpânul. Iubiți frați, iată ce a însemnat păcatul strămoșesc. Iată care sunt efectele păcatului strămoșesc. Un imn din liturgia răsăriteană, compus de un imnograf anonim, a scris spune aceste cuvinte pline de tristețe, jalea, tristețea care l-a cuprins pe om după ce a căzut în păcat. Soarele și-a ascuns razele, luna și stelele s-au prefăcut în sânge, munții au fremătat și colinele s-au cutremurat când paradisul s-a închis. Adam a ieșit cu capul între mâini zicând: Dumnezeul duioșiei, am greșit, ai milă de mine. Adam a fost izgonit din paradis din cauza fructului oprit. Așezat în fața porții, gemea cu strigăte puternice și zicea cu glas tânguitor: Vai, ce mi s-a întâmplat! Nefericitul de mine! Am încălcat singura poruncă a Domnului și iată-mă lipsit de tot felul de bunuri. Tu, paradis al desfătării, care ai fost sădit pentru mine și pe care Eva l-a închis, roagă-L pe Creatorul tău, care este și al meu, să mă îmbucure din nou cu florile tale. Iubiți frați, cu siguranță că dumneavoastră ați auzit de povestea aceea din mitologia greacă antică cu cutia Pandorei. Zeus a poruncit celorlalți zei să bage, să introducă într-o cutie toate relele posibile, bolile, suferințele, moartea, viciile. Și a încredințat Zeus această cutie în care a reușit zeița Atena să strecoare pe furiș și un lucru bun, îmbucurător, și anume speranța. Și a așezat chiar pe fundul cutiei Pandorei speranța. Zeus a poruncit Pandorei, prima femeie pe care a creat-o pe pământ, să ducă această cutie cu toate relele posibile fratelui lui Prometeu, dar i-a interzis cu strășnicie să deschidă pe drum cutia să vadă ce este întrânsa. Dar femeia curioasă n-a rezistat ispitei, a deschis cutia. Și în momentul în care a deschis capacul, toate relele au ieșit, au zburat din cutie. Îngrozită, femeia a închis imediat capacul la loc, dar toate relele ieșiseră, în afară de speranța care a rămas pe fundul cutiei. Este o mare asemănare între cutia Pandorei din mitologia greacă și cutia Evei. Eva. Și ea
a avut o cutie din care au ieșit, când a căzut în păcat, toate relele din lume. Atunci au ieșit bolile, a ieșit o natură umană rănită, a ieșit o minte întunecată, supusă erorii și ignoranței, a ieșit o voință rănită în această cutie înclinată spre rău. Toate relele au ieșit din cutia Evei. Dar iată că a rămas în această cutie și un lucru bun îmbucurător, speranța. Acea speranță pe care Dumnezeu a promis-o imediat după căderea în păcat, în cuvintele de reproș pe care le-a adresat ispititorului: dușmănie voi pune între tine și femeie, între sămânța ta și sămânța ei, și ea îți va zdrobi capul. Și această speranță, într-adevăr, s-a împlinit în Iisus Hristos. S-a întâmplat așadar o catastrofă cosmică la începutul istoriei omului. Am zis cosmică, fiindcă această nenorocire, această catastrofă, păcatul strămoșesc, nu a dăunat numai primului om, numai primului cuplu uman, ci a afectat întreaga creație. A afectat toate generațiile care au ieșit din primul cuplu uman. Ne putem întreba, în ce a constat acest păcat strămoșesc, prin care omul, Adam și toți urmașii lui au pierdut viața divină, au pierdut harul sfințitor, chipul lui Dumnezeu sădit în om a fost desfigurat. În ce a constat acest păcat? Sfânta Scriptură descrie această cădere, dar o face într-un limbaj simbolic, metaforic, care nu trebuie luat ad literam. Cuvintele Genezei nu trebuie interpretate în mod literal, ci trebuie reținut mesajul religios pe care Biblia îl transmite. Cu siguranță că păcatul strămoșesc n-a fost un păcat de lăcomie. Ar fi fost nedrept ca Dumnezeu să pedepsească întreaga omenire atât de drastic, fiindcă primii noștri părinți au mușcat dintr-un măr. De altfel, Biblia nici nu amintește de acest fruct de măr. Nu a fost un păcat de lăcomie, ci a fost un păcat de mândrie, de orgoliu. A fost păcatul omului care nu și-a mai recunoscut statutul său de creatură limitată în libertatea sa. Omul a voit să fie autonom, a voit libertate, autonomie totală, să nu mai depindă de Dumnezeu. A căzut la ispita diavolului, la sugestia lui. Veți fi ca Dumnezeu, sau mai exact, veți fi Dumnezeu. Omul a pretins să fie Dumnezeu. A mâncat din pomul cunoașterii binelui și a răului. Adică a voit să stabilească El ce este bine și ce este rău. Prerogativă exclusivă a divinității, a lui Dumnezeu. Numai El hotărăște ce este bine și ce este rău. Iată așadar a fost un păcat de orgoliu, de mândrie, a voit să fie omul ca Dumnezeu. Sfânta Scriptură ne vorbește despre acest păcat, dar noi nu am ști nimica despre păcatul strămoșesc dacă Dumnezeu nu l-ar fi revelat, nu l-ar fi descoperit în Sfânta Scriptură. Despre acest păcat nu poate să ne spună nimica, nici arheologia, nici paleontologia, nici filozofia,
nici celelalte științe umane, nimic. Numai Dumnezeu ne spune că a existat acest păcat. Dar cum s-a manifestat în exterior acest păcat de orgoliu, de mândrie, de autonomie totală față de Dumnezeu? Omul a încercat să se divinizeze cu forțele proprii. N-a primit viața divină din mâinile lui Dumnezeu ca pe un dar gratuit. A voit să răpească divinitatea, să se autodivinizeze. De fapt, este și păcatul lumii moderne. Omul de astăzi se autodivinizează. El hotărăște ce este bine și ce este rău. El hotărăște și trăiește ca și cum Dumnezeu nici nu ar exista. Dintre toți gânditorii creștini, Sfântul Augustin a fost cel care și-a frământat cel mai mult mintea ca să deslușească, să înțeleagă acest mare mister al credinței revelat de Dumnezeu, păcatul strămoșesc. Cum s-a manifestat în exterior? Și-a chinuit mulți ani mintea să înțeleagă, dar la urmă s-a lăsat pe gubaș. A zis, e un mister. Și dacă este un mister, n-are rost să-ți mai bați capul, fiindcă și așa nu-l înțelegi. Este un mister pe care îl accepți prin credință, nu prin înțelegere. Și Sfântul Augustin aduce o asemănare foarte interesantă și frumoasă. Zice, un om a căzut într-o fântână. În acea fântână nu era prea multă apă ca să se înnece, dar căzând și-a frânt coastele și picioarele. Și cum gemea și striga după ajutor de acolo, din adâncul fântânii, trece prin apropiere un prieten care îl aude. Se apropie de fântână, se apleacă, privește înăuntru și începe să-l compătimească. Începe să-i pună tot felul de întrebări. Vai, sărmanul de tine, ce ai pățit? Dar cum s-a întâmplat? Cum de ai căzut? Te-a aruncat cineva acolo în fântână? Sau n-ai fost tu atent și ai căzut? Sau poate ai voit să te sinucizi? La care omul din fântână zice, termină cu întrebările. Du-te mai degrabă și caută o sfoară și mă scoate de aici, din fântână. La fel zice Sfântul Augustin, n-are rost să ne batem capul, să înțelegem, să punem întrebări, cum de a căzut în prăpastie, în fântână, Adam și a atras toate generațiile de după el în prăpastia în care a căzut în el. Cum ne-a atras în această aventură nefericită? N-are rost că nu înțelegem. Important este că Dumnezeu a aruncat o frânghie și l-a scos pe om din prăpastie. L-a scos afară. Această frânghie întinsă de Dumnezeu este taina Sfântului Botez. Dumnezeu l-a scos pe om afară, dar să presupunem că omul acela despre care vorbește Sfântul Augustin ar fi căzut cu capul în jos, în fântână n-ar fi fost apă și ar fi murit. Putea omul, prietenul său, să aducă o frânghie să-i o arunce. I-o arunca de pomană, fiindcă nu putea să iasă de acolo fiind mort. Trebuia prietenul său să coboare în fântână, să le ia în spate și să-i aducă cadavrul la suprafață afară. La fel spune Apostolul, voi erați morți în păcatele voastre. Morți, nu răniți, morți definitiv. Și în cazul acesta, iată că n-a fost de ajuns ca să ne arunce Dumnezeu o sfoară, a trebuit să vină însuși Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos, să coboare în prăpastie, în adânc, să ne ia cadavrele în spate și să le aducă la suprafață și să le învie, să le dea din nou viață,
viața se înțelege viața harului, viața dumnezeiască, viața supranaturală, pierdută din cauza păcatului strămoșesc. A coborât Hristos Domnul și ne-a scos afară, fiindcă nu mai era nicio salvare pentru om. Vedeți, dacă omul își ia viața, să se sinucide, nu poate să-și ia viața. Sau dacă ai ucis pe cineva, i-ai luat viața, nu poți să o dai înapoi. Omul nu mai poate să facă în cazul acesta nimic pentru om. La fel, nimic nu mai putea repara nenorocirea pe care a provocat-o păcatul strămoșesc. Și a venit Fiul lui Dumnezeu, a coborât în prăpastie, ne-a scos afară și ne-a redat viața dumnezeiască, viața divină pierdută. A coborât El, Fiul lui Dumnezeu. În tradiția creștină răsăriteană se vorbește nu despre o singură coborâre a lui Hristos în adâncuri, ci de 3 coborâri. Prima coborâre a fost coborârea în sânul Fecioarei Maria la întrupare. A doua coborâre a lui Hristos în adâncuri a fost coborârea în apele Iordanului, la botez, când a dat tuturor apelor puterea de a ierta păcatele. A treia coborâre în adâncuri a fost în Vinerea Mare, când Iisus a murit pe cruce, trupul era pe cruce, dar sufletul lui a coborât în adâncuri, adică în locuința morților, acolo unde așteptau drepții Vechiului Testament mântuirea. Dar este și o a patra coborâre în adâncuri. Este coborârea în apa botezului. Dacă apa botezului are puterea de a ierta păcatul strămoșesc și toate celelalte păcate făcute înainte de botez, în caz că botezul este primit la o vârstă mai înaintată. Ei bine, în apa de botez, cel care acționează, care lucrează, este însuși Hristos prezent. De aceea spune Sfântul Augustin, dacă Petru te botează, nu Petru te botează, Hristos te botează. Și dacă Iuda te botează, nu Iuda te botează, Hristos te botează. Celebrantul, oficiantul este Hristos invizibil, dar în mod real prezent, preotul, celebrantul, îi împrumută lui Hristos numai mâinile și buzele, dar Hristos e prezent. El este Cel care te botează. Dacă în noapte de Paști ați fost la liturghie, la biserică, ați remarcat că la sfințirea apei de botez, celebrantul a scufundat lumânarea pascală de 3 ori în apa de botez și apoi un timp a ținut-o scufundată și a rostit o rugăciune. Lumânarea pascală este simbolul lui Hristos mort și înviat. El e prezent în apa de botez. El este Cel care ne iartă păcatele, ne scoate din nou la suprafață, ne redă viața dumnezeiască. Veșnică recunoștință lui Hristos Domnul este El cu adevărat a Salvatorul nostru, Mântuitorul nostru, care ne redă viața dumnezeiască. Amin.